Ține-te aplauzele până în vârful de chestia asta. Nu fut în ea. Gata, nu mai am renunțat, nu mai contează. Știți că concurenții de la Dansez pentru tine erau dansatori și ei. Deci eu am trăit toată viața cu gândul că ăștia găseau oameni care aveau probleme de viață și învățau să danseze de la zero și aparent nu. Erau dansatori profesioniști tot timpul ăsta și cum dracu făceau atunci? Mergea Ștefan Bănică la dansatori profesioniști și le ruina viețile să aibă poveste. Mergea la ele, dărâma casele, le mai aducea 6 frați acasă, le muta familia în Spania, îi aducea înapoi dacă câștigau. Ce-ai, Petrișor, nu vrei să o vezi pe măta? Bag acolo chizomba, nu sta? Eu când mă duc acasă, părinții mei au un mod foarte bun de a avea grijă de mine. Dacă mă uit în frigider și nu-mi place ce au de mâncare, taică mi-o zice ceva de genul: a, da, bine, da, dacă erai în deșert noaptea și n-aveai ce mânca, era bună tocănița de pui al lui maică-ta, nu? Omul îmi predă cursuri de supraviețuire în situații ipotetice. În caz că mă pierd noaptea în pădure și n-am la mine telefonul sau un cuțit, dar poate am o oală de tocăniță. Să știu ce să fac, un part cu ursul. Și așa știu și cum să-l cert dacă nu-i place. Că pe vremea lui, în război, în război, în armată, cred că, în 1975, nu prea aveau Glovo. Noi acum avem abundență și nu mai apreciem așa. Bă, te piși pe pizza și McDonald's, bagă supă de culii făcută de măta. Atâta abundență, avem grija lui că poate pic cu avionul în deșert și mi se face dor de supa de gulii. Și îmi lipsește. Așa ar trebui să-i fac și eu lui, dacă mă sună să-l ajut cu telefonul, să-i zic: bine mă, tată, dar ce faci dacă ești pierdut în pădure și vine la tine Steve Jobs, zombie? Îți pune cuțitul la gât și zice să intri singur pe Facebook. Păi te sun pe tine, păi în pădure n-ai semnal. Eu, pe vremea mea, în 2007, când ne-am pus noi internet, n-aveam copii pe care să-i suni. Trebuie să mă descurc singur. Mă enervează că poți să ai succes în viață și dacă ești ratat și prost de bubui. Că pe mine mă disperă. Vă zic de unde m-am luat. Am văzut pe Instagram profilul unui tip care avea descrierea următoare: fotograf, zodia Pești, fericirea este ca un covrig. Și m-am enervat când am văzut că are 2 milioane de followeri și scrie acolo că lucrează pentru Netflix. Bă, cu descrierea asta n-ai voie să nu lucrezi la Kaufland. Eu am 400 de followeri. Descrierea mea e comediant, bilete găsiți aici. Încep să cred că eu greșesc. M-am și enervat când am văzut că nici măcar nu pot să zic că e vorba de un succes nemeritat, pentru că m-am uitat la pozele pe care le făceam și erau bune. Și am ok, dar dacă te pricep la un lucru, de ce ești așa prost? Mă disperă când văd oamenii care fac chestii din astea, dar după aia ei în continuare au succes la jobul lor. Și în mod particular, știți ceva? Să-mi bag pula în ăla care a lăsat pentru prima dată un prost să aibă succes. Pentru că a fost unul primul și de atât au trebuit. Atât au trebuit, pentru că după aia ăla au fost într-o poziție de putere, au ieșit la un moment dat în oraș și au venit la el Șerban, alt prost. Eu pus mâna pe după gât, eu zis: fii atent ce m-am gândit, patroane. Și ăsta l-au ascultat, că l-au zis patroane. Și-o văzut el pe TikTok, că adevărații lideri ascultă. Mai târziu s-o gândit: bă, ce-i treabă, Șerban, ăla ia să-i dau eu lui un proiect. Păi Șerban nu mai muri de foame. Și-au făcut copii și acum sunt peste tot. În orice domeniu îi prinde oamenii ăștia care sunt proști, dar au succes sau măcar le merge ok. Hai să facem o chestie, să aplaudați, vă rog, dacă aveți sau ați avut vreodată la muncă un coleg sau colegă care face jobul vostru, dar e prost de bubuie. Nu așa cu poftă, că nu sunt aici cu voi. Hai că bănuiesc. Nu cred că știu să citească cât să cumpere bine. Vedeți, e plin de așa ceva efectiv în orice unii-s medici, bă. Voi vă dați seama că unii dintre ei medici? Adică, nu zic, ca să fii medic trebuie să fii extraordinar de inteligent, dar poți în continuare să crezi prostii.
ca gen homeopatie și mai știu eu ce, ca să ajungi medic trebuie să înveți, să iei multe examene, să știi niște lucruri, dar nu te verifică. Asta mi se pare că ar trebui să mai aibă întrebări capcană pe la examen, știi? Să le pună o poză cu o pastilă de ibuprofen și din încoace o poză cu un flacon în care cineva a diluat de 1.000.000 de ori un cup de zahăr, se întrebe care e diferența, nu știi? La Kaufland. Dar e foarte enervant, știți de ce? Pentru că eu acum și nici noi nu mai avem ce să facem. Sunt prea mulți. Că ce pot să vă zic? Să nu vă mai futeți cu ei, să nu mai faceți copii cu ei? Se fut între ei. Eu cu prietena mea avem o pisică. Mă rog, eu n-am văzut-o niciodată. Dar știu sigur că avem pisică și să vă zic și de ce. Foarte des când mă duc la duș, este păr acolo la scurgere. Și de la pisică. Și mulți oameni îmi zic, George, vorbești prostii. Dacă n-ai văzut-o niciodată, n-aveți cum să aveți pisică, l-ai părul prietenei tale. Dar nu e adevărat, pentru că eu am vorbit cu ea despre chestia asta și m-a asigurat că îl strânge de fiecare dată. Și oricum nu-i cade părul la duș. Dar și dacă îi cade și îl strânge, și atunci singura explicație logică posibilă este că avem o pisică care locuiește la noi în baie, dar e frică de mine și atunci când intru eu, sare să se ascundă în scurgere. Și nu, în grabă mai lasă păr. Mov. Și de ce zic în grabă? Pentru că fiind mai mult, sigur în grabă, că fiind mai mult pisica prietenei mele, îți convins că i-au învățat-o pe pisică să nu lase nici apăr la duș. Dar na, acum dacă îi în grabă sau dacă aș ști că nu o observat, vă dați seama că aș înțelege-o pe pisică. Și mai avem, să știți că mai avem o pisică care îi lasă prietenei mele ghiozdanele de-a pula prin casă ca să mă împiedic eu de ele. Că, nu, serios, prietena mea tot timpul are un loc unde și le pune frumos, organizat, să nu încurce pe nimeni, dar pisica asta e mai năzdrăvană și le ia și le trântește așa în tot cu fiecare uș din casă ca să mă împiedic. Da, e altă pisică, sigur. Și vă zic și de ce. Pentru că ghiozdanele sunt tot timpul uscate și v-am zis că cealaltă pisică operează doar în baie. Deci e clar altă... Ce, eu nu știu ce am în casă? Mai avem o a treia pisică care mă obligă să merg la cursuri de dans. Și o a patra pisică pe care o iubesc și mă face fericit. O aplaudat ea. Am fost acum câteva luni în Scoția și m-a enervat o chestie. Am fost la baie și ăștia n-au robinet, cum avem noi un singur robinet și se testă temperatura. Au unul cu apă caldă aici și unul cu apă rece aici. Și curge apa din fiecare. Nu sunt conectate, nu nimica. Cum dracu se spală scoțienii pe mâini? Dau drumul la apă caldă, dau drumul la apă rece, fac așa cu mâinile, iau să pun în gură, fac... Cu avionul m-am dus, că m-au primit. Cu Blue Air, înainte să dispară firma, am prins fix la limită. Nu știu dacă ați urmărit tot scandalul, dar mie mi s-a părut absolut extraordinar. Dar vă povestesc. Cândva pe la finalul verii, prin toamnă pe acolo, știți voi, toamna care urmează după vară, fii atent. Anyway, cândva prin perioada aia, la un moment dat, Blue Air au anulat toate zborurile. Au rămas români blocați prin alte țări. Soluția guvernului a fost să trimită 3 avioane de la Taron ca să-i aducă acasă. Ceea ce a fost foarte drăguț, pentru că mulți dintre oamenii ăia nu mai fuseseră niciodată cu o căruță. Dar am citit prin știri acolo ideea că eu nu prea am înțeles exact care a fost problema, ci că au trebuit să oprească zborurile pentru că le-au înghețat conturile Agenția Fondului de Mediu. Adică ăștia nu și-au trecut ITP-ul. Zi-o pe aia dreaptă, nu voi ieșit emisiile la Boeing și n-ați avut 50 de lei să-i dați la băiat. De ce vă picați pe voi? Și aveau probleme financiare și nu știu ce, primiseră o amendă de 2 milioane de euro de la Protecția Consumatorului. Ghiciți pentru ce? Pentru că au anulat prea multe zboruri. Deci știți ce mi-a spart mie mintea? Că titlul știrii era Blue Air anulează toate zborurile începând de astăzi. De azi. Sunt oameni care au aflat asta în aeroport. Cum să nu ne... Tu ți închipui să mergi până la doamna aia cu Blue Air acasă, să mă duc acasă și aia să zică, a, dar nu mai zburăm.
Că de ce? Păi ne-au înghețat conturile și cred că atunci începe să devină social acceptabil să folosești fă. Ce s-a mai întâmplat e că la un moment dat statul român a cumpărat 75% din acțiunile de la Blue Air. Încă nu a început să chiar zboare, dar nu. Statul român a văzut o companie în faliment, a zis pont și a luat-o. Mi se pare mare nebunie, eu nu înțeleg cum n-au făcut oamenii scandal și au furat. Nimeni nu a încercat să fure avionul. Deloc. Pentru că companiile scapă cu căcaturile astea ca au angajați. Un om n-ar putea niciodată să dea așa o țeapă. Uite tu, de exemplu, ai mașină. Ai mașină. Închipuiesc că mergi în vacanță în... Ce mașină ai? Ce? Un Ford. Închipuiesc că îți permiți să mergi în vacanță. Și te duci tu în vacanță în Făgăraș sau... Până unde te mai ține mâncure. Nu, să zicem că ai câștigat o vacanță în altă țară, dar trebuie să mergi cu mașina în Spania, nu știu. Și cum ești acolo în Spania cu prietenii tăi, în ultima zi, tu ești singurul șofer, în ultima zi îi aștepți lângă mașină. Le iei banii pe motorină și după aia nu-i mai duci. După care statul român cumpără 75% din mașina ta și conduce Iohannis spre casă. Așa absurdități. Nici chiar nu mă miră că a ajuns Blue Air în insolvență și căcaturi din astea și vă dau cel mai bun motiv. Cu câteva luni înainte să aibă probleme financiare foarte mari, eu mi-am cumpărat de la Blue Air un bilet de avion Cluj-București cu 5 lei. Și m-a dus. Taxiul până în aeroport a fost 40 de lei, ghici care firmă în insolvență.